Bună dimineața, bună ziua, hello, salut, ce faceți? Oh, ce este astăzi? Miercuri, da. Deci astăzi, miercuri, 12 fără 5 minute, am intrat pe ușă acum 2 minute. Ne-am oprit pe la un magazin, am luat niște mandarine, niște dovlece de decor. Fostrele 50 bucata și el a vrut căpșuni și am luat căpșuni. Sunt România, vedem cum or fi, 35 de lei kilogram și nu știu dacă alea au fost 15-16 lei kilogram, nu mai știu cât au fost mandarinele. Sunt frumoase, miroseau bine, avea desfăcută una acolo și mirosea mișto rău, așa că... Am văzut asta greșeală. Da, știu, pui la spălat. Și asta? Aia nu, că te îmbraci mâine cu ea. Pui dresul și cu bluza aia. Da? Ok. Așa, ce ziceam, nu mai știu. Am înțeles că mâine pui mine sărbătoare chestii de-astea. Și ca astăzi trebuie să spăl. Așa că o să bag tot ce am la spălat. Am hainele de data trecută pe sârmă, ceea ce înseamnă că am și de ale elei care necesită călcare, așa că am astăzi plan. Voiam să fac și ceva, nu știu, un biscuit, o chestie, o vrăjeală de aia, sau o brioșă sau ceva, sau nu știu, voi vedea. Că așa de mâncare, de alea, nu mai fac, că am dită mai oală de ciorbă și chestii de pus pe pâine. Zacuscă, humus, plăcintă cu brânză, mă rog, nu e plăcintă cu brânză, plăcintă cu carne, nu e de pus pe pâine, dar e... Da. Plus, ce am mai făcut aseară, că am mâncat decât eu cu Ela. De fapt, poate că m-am dus să fac baia, am mâncat și dracuș, nu sunt foarte sigură. Mi-este mega cald, am avut și vestă peste, că am zis 16 grade, arăta cam întuneric afară, era, nu era soare, adică era în nor pe acolo și, mai ales capul meu, trebuie să, ăsta cred că se fleșcă pe spate, adică unde am avut și vestă. Aici avem lecăpșuni și le aducem în partea asta. Aseară am desfăcut și pomelul ăla imens. N-a fost cum aș fi, cam uscat, nu e, n-are zeamă așa. Peru. Nu m-am uitat la astea de unde sunt, dar erau gen singurele. Și avem una, două, trei și patru. Pam. Trebuie să-i spăl. Și hai să-i spăl. Așa. Și o să-i pun pe undeva. Miros bine. Chiar mi-a răzut. N-am mâncat nimic astăzi, n-am băut decât niște apă și asta e prima mâncare, gen. Sunt bune. Gata porția mea, porția ei și mănâncă și ce a avut la școală, termină că n-a terminat. Adică nu o să mănânce chiar toți, dar... Da, și le-am spălat și am mai mâncat una și e foarte bună. Foarte bună. Asta are ceva una pe ea. E o frunzuliță. Să ia de acolo că mănânci. Asta, de zicând de pomelul ăsta, nu-mi place că n-are culoarea aia roșie, care trebuia să o aibă. Și
Pe lângă faptul că nu e zemos. Da. Și bine arată farfuria mea. Da. Dragoș a fost iar la shopping. Dacă se întâmplă la bine clipsul, nu pare la... Cum se numește magazinul? Janos Baci. Baci. Bine, nu știu să citesc. Janos Baci. Da. Deci, chipsuri. Slanina, ți-a plăcut slanina, presupună? Da, dar nu mai e în frigider? Da, ci că astea sunt bune. Vin chestii, da. Este 4:30, domnul s-a întors acasă, el adorme, eu trebuie să plec la ședință cu părinții și nu am făcut nimic azi. Și după ce am mâncat astăzi, am trimis-o pe el la somn. Că am zis, băi, mami, n-am, noaptea nu dor prea bine, hai să dor și tu ziua. Și după aia am zis, hai să nu fac gălăgie. Și m-am apucat să citesc ceva. Și am citit. Deci va trebui să fac aia spălat călcat în momentul când mă întorc de la ședință. Și mai am vreo jumătate de oră până începe. Trebuie să mă mișc. Da. Am emoții. Cam am până în ședință la început, adică așa când ni s-a spus despre ce o să fie vorba, dar acum presupun că o să ne spune despre copii, ce și cum. Și da, am emoții. Ela mi-a spus că o să am o surpriză la ședință. Era fericită, deci presupun că o să am o surpriză bună. Acum ce, nu știu, nici nu pot imagina ce, dar da, fine. Este 7:30, nici mai mult, nici mai puțin. Și nu vine să cred cât am stat. Bine, nu cât am stat, cât am stat plecată. Că nu am stat atât la școală. Adică am plecat la 4:30 de acasă, m-am întors la 7. Cât înseamnă? 2:30. Am stat cam o oră și vreo 20 de minute, dar după aia am luat-o cu o mămică pe jos, așa, mai vorbit una alta și s-a făcut 7 când am ajuns acasă. La ședință ne-a spus, nu ne-a spus despre fiecare copil în parte, ne-a spus așa pe ansamblu, cum au evoluat, ce au făcut, ce or să facă în săptămâna după, că o să fie săptămâna altfel când încep școala și ce or să fac atunci. Ce vrea să facem noi cu ei, de-astea, am mai discutat despre ținută și activități sau școlare, adică n-a fost, băi, copilul tău nu știe alea, trebuie să învețe alea. Și totuși am văzut niște lucrări pe acolo, la alți copii, unde scriau foarte bine și mai trebuie, va trebui să mai exersez și un pic cu ea, că n-am prea făcut asta. Am tot zis, hai, lasă că faci acolo, hai, nu știu ce, dar trebuie să, na, este la o școală care este în top 10 școli pe București, adică na. Și eu tot las, dar va trebui să ia loc la treaba asta un pic mai mult, la partea de scris, de citit, un pic mai mult timp. Așa, măcar jumătate de oră acolo în fiecare zi cu mine lângă și să... Că eu am luat așa niște cărți din alea care să citească, dar din cauza că n-am lucrat cu ea... Ea a lucrat niște litere la școală, eu am lucrat cu ea alte litere, adică știe, dar nu știe toate literele. Și...
va trebui în vacanța asta, mă rog, nu știu dacă, vedem, dar, adică nu neapărat în vacanța asta o să veți ia toate literele, dar să mă implic eu puțin mai mult, pentru că eu n-am făcut asta, sau am făcut câteva zile, văd că și mă enervez. Și dacă mă enervez, după aia, decât să zic să mă enervez, mai bine lasă. Dar magnezium o să mă apuc să iau, așa, ca să fiu calmă, că, cum ziceam, vina mea, așa, și să lucrez cu copilul pe partea asta. Pentru că, sincer să fiu, vreau, chiar vreau să învețe partea asta de scris, de citit, că îi plac cărțile și așa o să poată și să citească. Eu voiam să fac baie la cap în seara asta, am făcut un duș înainte să plec, dar în cap am spume de alea. Și voiam să fac și să-mi pun mască, ca mască roz și ceva, nu știu, un coculare, burgundiu sau ceva. Și mă gândeam să folosesc și eu alea, să vedem ce se întâmplă în capul meu. Dar, da, cred că mâine dimineață. Deci, bine, asta o să intre poimine, dar o să fie tot Sfântul Dumitru, așa că la mulți ani. Vreau să zic că mâine. Deci mâine poimine, Sfântul Dumitru și acum am băgat și eu prima mașină. Da, bine, am două ore la dispoziție, o să bag două mașini și aia e. Că mai rămân acolo 10 rufe, nu contează alea, el are suficiente și editez și eu, după care mă duc să calc ce le calc cât pe alea de școală și, mă rog, dacă mai e vreo bluză ceva mai special așa, dar în rest nu. Și acum, adică eu când am ajuns acasă, ei erau să jucau Vlăduț pe living pe acolo. Au făcut niște puzzle-uri. Sunt pe jos pe acolo. Așa. Și cred că o să-mi fac un ceai. Am gustat în vinul ăla. E bun. Chiar e bun vinul ăla. Sunt ușor tentată să-mi pun și eu un picuț, nu mult, un pic acolo așa. Dar în același timp mă gândesc că, hai, mai bine lasă, îmi fac un ceai. Sau beau niște apă, am băut foarte puțină apă astăzi, foarte puțină. Două pahare? Cred că două pahare am băut. Foarte, foarte puțin, foarte trist, foarte... Să-mi fie rușine. Am deschis YouTube și am scrollat și așa un pic până să intru în studio și... Am aici un clip de la canalul Healthy Over 40, nu știu ce vreau să zic, așa, care se numește 46-year-old mom Jolene Diaz reveals top 3 secrets to looking 20. Deci o tipă de-asta de 46 de ani o să ne spună 3 secrete ca să arăți de 20. Bă, trebuie neapărat să-l deschid pe ăsta, că vreau să arăt de 20. Asta chiar arată 20, adică chiar arată. Chiar arată. Deci o să mă uit așa de curiozitate, că bineînțeles, toată lumea știe ce are de făcut ca să arate, dar că e greu de făcut. Cum... Unde? Ah, nu e după ăsta. Dar n-are nimic, mă duc pe unde ești, Starea Nației. Bun. De ce venisem aici? Bun. M-am uitat astăzi la Cafeneaua Nației, că acum 22 de ore, cel puțin din ce mi-arată mie momentan, a pus un... clip care se numește Doctor în fenomene extreme, planeta se răzbună, mă rog, e mai lung, dar momentan eu decât atât văd aici. Și
M-am uitat, mă rog, am ascultat o parte din interviu și bineînțeles că vreau și o să mă duc și la alea mai vechi, că nu am văzut. Încerc în fiecare zi să văd cât un de-asta sau, mă rog, să încep câte unul din interviurile astea. Și ți-a zis că are pe lângă ăsta ceva cu planeta. Hai să mă pun și aici așa, la starea sănătății, dar asta zicea ceva de starea planetei sau ceva, nu știu cum, a zis un nume, nu știu ce nume. Dacă s-ar da chestiile astea, am scris palnetei. Samo, găsești cea mai proaspăt. Nu, e un playlist, gen. Deci nu e un canal, e un playlist. Aha. Bun. Deci eu credeam că este un alt canal separat. Deci nu, e un playlist, o să mă uit și la asta. Dar ce voiam să spun e că ar fi fost foarte bine dacă dădeau informațiile astea la televizor. Pentru că nu se dau. Da? Și multă lume nu are YouTube și chiar dacă are, nu-l urmărește pe nenea ăsta sau, mă rog, nu neapărat pe nenea ăsta, nu caută lucruri de, bă, ce-o face planeta asta, să vedem, e bine sau nu. Și ar trebui dat la televizor ca să știe toată lumea în ce stadiu suntem. Că eu cred, nu știu, cred că maxim 20% din români știu cu adevărat că ne ducem pe cursă. În rest, suntem bine, sănătoși, ce ne pasă? Adică nu știu nimic și mă enervează. Adică în momentul când auzeam acolo, deci chiar mă enervam că, băi, nene, nu știu. Îmi e frică. Deci îmi e frică pe partea asta. Nu. Că sper că o să găsim soluții, că ăia foarte, foarte deștepți ori să inventeze ceva și o să găsească și o să revină și copiii noștri o să aibă un viitor. Nu cum să prezint acum, dar în același timp e încă o persoană în capul meu acolo care o să zic că nu sunt șanse să faceți asta. Un lucru minunat. Iar îmi dă eroare aplicația de editat. Cred că nu-i convine că am editat în fiecare zi. Da, cred că asta e problema. Ar fi trebuit să deschid și eu becul, nu? Să aprind becul? Da. Pac. Așa întuneric e aici. Iar s-a închis. Oh my god! Deci e posibil să n-am clip mâine. Voi când vedeți ăsta știți dacă am avut sau nu, dar e o problemă. L-am deschis de două ori, s-a închis. Deci dau puțină pauză și îl mai caut mai târziu. Da, oricum, o să ascult după ce termin chestiile astea cât calc, așa, o să dau drumul la ăla cu să calc în Libic și dau drumul acolo la televizor în continuare ca să ascult interviu, ca să fiu și mai tristă. Dar asta este, întotdeauna trebuie să conștientizăm realitatea în care trăim și nu să ne imaginăm că e vers pe pereți, că nu ne ajută.
ok, nici pesimismul, dar e mai bine să știi o chestie, că poate faci ceva, decât să nu știi și clar să nu faci. Deci, da, spor la vizionat. Ne vedem mâine. Ne vedem mâine, sper, că s-ar putea să existe ceva probleme tehnice pe aici. Dar, da, vă mulțumesc pentru vizionare. Vă doresc o zi minunată, weekend plăcut și ne vedem mâine.